ne-a recuperat bănuții. Azi un vlog de noapte, na, faci și vlog de noapte. Băi, nașpa senzația. Aici e posibil să alunece, e posibil să alunece, să nu te sperii. Ne trebuie parașută să coboare astea. Tocmai a citat ATV-ul. Golful ci pe drumuri, liber și reînfiriat. ATV-ul mă duce pe munți, mă simt eliberat. Păduri și dealuri, peisaje rare. Cu fiecare traseu mai aproape de soare. E o chemare în aer, simt adrenalină. Cu roțile noroi, trăiesc doar clipa divină. Golful ci pe traseu, nimic nu mă oprește. Fiecare drum, nou poveste care crește. Cu fiecare munte, mă pierd în peisaj. Fiecare curbă e ca un nou mesaj. Drumuri neumplate, locuri de om necălcate. Gokuchi descoperă călări uitate în spate. Cu Gokuchi pe ATV lumea se deschide. Fiecare drum e o poveste ce decide. Viteză prin peisaje, las urme în urma mea. Aventura e tot ce am, eu și lumea mea. Praf pe căști, drumuri fără sfârșit. Canalul nostru crește cu fiecare clip. Abonații sunt cu noi, călătoria continuă. Nu uita de like ca Georgiana să revină. Pe YouTube prin viață, vloguri pe ecran. Gokuchi trăiește, totul e în plan. Dacă îți place acest vibe, apasă pe butonul de subscribe. Salut! Ulu, ce facem aici? Îl avem aici pe Dorica, îl avem aici pe Peleș. Dar înainte de toate, salutare tuturor și bine ați dat click la un nou ATV Vlog. De data aceasta de foarte mare amploare, pentru că s-a plecat de acasă. Nu am mai făcut și noi intro de acasă, că v-am tot plictisit de acolo. Facem un intro mai inedit, un intro de la... Unde suntem aici? Unde suntem? Nu știu unde suntem. Tu și unde suntem aici? În munci. O avem aici pe Mariana, o avem aici pe Georgiana. E flicărurea că LED-ul ăla, dar nu este problemă, că s-a dat comandă și de LED din ăsta, și de LED spate, LED față, mânere încălzite, atâtea chestii, plus câteva de pe internet, urmează să fie colantat. Și voiam să vă zic că acum, la început de vlog, dăm giveaway această cască, mărimea L. Dacă o vrei tu, indiferent că porți XL, eu cred că ți-e bună, eu port XL și mi-a fost bună L-ul, lăsați jos în comentarii. Asta așa de început, urmează și LED bar și GoPro 13 și multe, multe la giveaway. Plus ATV-ul Rares la 100.000 pe Instagram. Dacă facem până pe 1 ianuarie, nu mai am aer. Voiam să vă zic, va fi un vlog pe 2 zile, 48 de ore pe off-road. Fără un plan foarte bine pus la punct, s-a plecat de la Vulturești. Aici tindem să credem că suntem spre Câmpul Lung. Asta am crezut de o oră și jumătate, că suntem spre Câmpul Lung. Ne-am tot rototit, ne-am tot pierdut, ne-am întâlnit cu niște oameni. Au zis, nu, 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 întoarceți, întoarceți, nu e bine. Ești gata, Peleș, gata, Dorica? Sunt gata. Let's go, frumos pe off-road. Hai da. Hai să pornim pe Georginica, mă caia și gurița ei. Be careful. Singem car pure ride-ul pentru că nu ne vom lua după GPS. Închidem viziera. E foarte frig să știți afară. Hai că a pornit și Peleș, Besia, și am plecat. Dacă trebuie să mai pună Peleș mânușile. Eu știu așa că spre Câmpul Lung trebuie să urmăm niște stâlpi. Bine, noi mergem la Mausoleu acum, da? Voi știți foarte bine, eu am mai fost cu Dan odată la Mausoleu, dar am fost doar odată. I-a auzut cum se aude, bă. Și nu știu exact drumul. A doua chestie, am găsit puțin antigel scurs, cred că de la ultimul mor. Dar am completat all good. Și a treia chestie, îmi atinge spatele ATV-ului peste tot. Am mai întărit acum suspensia când ne-am oprit, că na, sunt two up. După cum vedeți, îl avem pe Dorica aici în spate, ca e gurița lui, că îi place mult off-road-ul. Ați văzut pe TikTok, dar o să vă mai povestesc o dată și pe vlog. Eram la ATV Rom, unde ne-am întâlnit cu o mare, bine, o mare, ne-am întâlnit cu câțiva dintre voi, în momentul cu care vă salutăm. Ați zis Dorica la un moment dat pe live, dacă faci 100.000 de tap-tapuri, aveam vreo 25.000 atunci, îmi iau ATV. Eu l-am întrebat behind the camera, bă, tu nu glumi, că Gokuchi nu minte niciodată, toată lumea știe, nu-ți bate joc. Gen, îi făceam semne așa behind the camera, îmi iau, mă, îmi iau, îmi iau. Bine, mă, hai! Dorica, Daniel Alexandru, de acolo vine Dorica, tocmai a achitat ATV-ul, 65.601. Nu mai am bani. Mi-ai promis că mi-ai scut pe el. N-am zis asta. Cum nu? Îi dăm un scut, frate, că e băiat cu minte? Da. Zi-mă nu! Bă, și vă dați seama că s-au făcut instant tap-tapurile. Eu la 80.000 am ales ceva de la raft, adică casca despre care tocmai v-am zis. Voi ați ales-o pe TikTok, pe live. Aia va fi la giveaway foarte, foarte soon. Evident, aștept comentariile voastre. Și să sași geană pe Instagram, Gokuchi pe Instagram, Gokuchi pe TikTok, Gokuchi peste tot. Nu se știe unde o dau, ori pe Instagram, ori pe TikTok. Și evident, așa cum am obișnuit, toate giveaway-urile ajung la oamenii activi, adică la cei care, guess what, lasă un comentariu la vlogul ăsta, la vlogurile anterioare și așa mai departe. Fiți mereu activi acolo, că e bine. Să găsim stâlpii de iluminat. Da, păi am zis, am zis. Da, fix asta facem acum. Hău, lău, ce-am atins.
Ia uite. Ating ATV-ul continuu. Atinge firar mama lui. Ia uite aici. Opa așa. Unde stâlpii Dorică? Uitați-vă și voi ce ceață este afară. Și fix de ceea ce m-am temut. Bă, să nu dăm de ceață, că dacă dăm de ceață, stâlpii nu sunt în metru. Interesant, nu o să văd nimic. Am, hai să vedem. Stâlpul o să bat picioarele. Nimic. Mă rog, aveam poftă să facem și noi ceva inedit. Și mă bucur tare mult că facem treaba asta. Mă bucur că e și Dorica aici și sunt și cu Peleș. E foarte frig. Este frig într-adevăr. Dar rabdă baba la off-road, cum e vorba mea. Îi dăm înainte, fără frică. Pe stâlpul ăla mică de găsită. Dumnezeu știe ce am zis acolo. Sunt H44, nu este nevoie de el sub nicio formă. Hai Peleș, uite bă pe Peleș, bă ce dălea galbene are. Eu m-am pregătit, să știți, am dat o partai comanda din nou, din afară, de mai multe chestii, pentru că ATV-ul se va colanta și se va colanta într-un mod, nu mai zic nimic. Vă dau un singur indiciu, deja știți cei mai mulți dintre voi, Tibi, frate. Puteți să intrați la mine pe TikTok, că îl urmăresc, că nu urmăresc niște persoane, sigur, dați de un băiat Tibi și o să vedeți ce minuni poate să facă. Și vestea mare este că nu numai ATV-ul meu va fi colantat, ci și ATV-ul lui Rareș, ci și casca mea. Va fi un trio de excepții, dar abia aștept să tragem content cu ele și poate nu o să ne mai pierdem cu nou colant în halul ăsta. Acum glumă, una alta, dar nu știu ce să zic cu stâlpii ăștia și cu vizibilitatea asta foarte, foarte redusă. Îmi luasem casca CF Moto, ați văzut-o pe live când mi-am mai luat și eu încă o cască de la CF Moto, să-mi fac ceva, câteva zeci de kilograme de căști. Mi-am luat o cască de la CF Moto, fix ca aceea pe care o văd da giveaway, pentru că eu am testat-o înainte și o să o testez în continuare până o să dau eu giveaway, o să am timp să umblu ca lumea la ea și să cercetăm. Oricum îmi place, să știți, primul feeling când am pus-o pe cap. Dar evident, este o cască de buget, ați văzut? Așa că nu există scuze, trebuie să purtați cască pe off-road. E tot înghețat aici, dăm gol, dar nu ne e frică, tati meu. Unde n-ai boasă? E destul de nașpa pe ceață, pentru că te porți, pierde foarte, foarte ușor. În majoritatea lucrurilor de genul acesta nu ai semnal la telefon, ceea ce înseamnă că e super pierdut și trebuie cât de cât să memorezi tu drumul, în cazul în care va trebui să te întorci, să știi ce faci. Aici avem o poartă și știți foarte bine că nu vrem să deranjăm pe nimeni. Se simte diferit, nu neapărat ciudat, se simte diferit ATV-ul cu o persoană și Dorica nu este o persoană ușoară. Are 80 de kilograme, aproximativ. Ne întoarcem aici, băieți, de ce mă întrebați? Și se ridică că avem și lada plină de chestii. Haide, hai da. Cât aciotul era acolo. Îi dăm așa ușurel, să nu dea în gol. Vreau neapărat, fraților, să dau tipul ATV-ul lui Rareș. Și tocmai de asta trebuie să facem 100.000 pe Instagram până la Revelion. Pentru că dacă dăm ATV-ul giveaway, unul la mână, se va bucura cineva de el. Doi la mână, aia înseamnă un nou ATV pentru Rareș. Dar rămâne să mai vorbim într-un alt vlog. Eu doar vă dau așa un head up, să mai dați și voi follow pe Instagram. Și în cazul în care vedeți că nu se mișcă lucrurile, dați și un share contului meu de Instagram, explicați prietenilor voștri. Hai să dăm un follow aici și un share la acest cont, plus că, să fim serioși, nu e un cont urât, este un cont interesant. Și tot pe Instagram vedeți cu ce se ocupă Gogucii, că am văzut că mă întrebați în comentarii, da, cu ce te ocupi? Ce te ocupi, mă? Opa, așa! Hai, Georgiana! Bă, uite-te, bă, stâlpi! Păi tu vezi mai în față de 20 de metri? Nu! Păi și eu cum să văd, am mai bine? Păi mă gândesc că poate tu ai timp liber în spate. Ulu. Aș vrea tare mult să nu greșim drumul acum și să nu cumva să coborâm de pe munte. Nu vrem să facem treaba asta. Bine, nu vă gândiți că e colea satul. Suntem atât în greu de tot băgați. Am făcut și noi intro-ul ăsta, că ne-am vorbit, bă, hai să facem o intro mai dincolo. Și am tot zis, hai aici și ați văzut de unde am făcut intro-ul. De acolo am luat și niște cadre cu drona. Hop așa. Este DJI Mini 4 Pro. Pentru curioși. A? Crăcile? Da, trebuie să te ferești de ele. Mă ferez? Păi așa, vezi? Ha, mă, ce naiba, dă-ne și nu un stâlp la orizont, frate. Cum naiba, mă, să întâmple, mă, tocmai, acu, cu ceața asta. Georginicu! Hop! Mi-a tras ghidonul, ai văzut? Da. Uite stâlpul! Stâlpul! Acum rămâne o singură chestie și întrebarea. Ia încolo sau încolo? Eu zic încolo.
și eu tot în Polonia. Hai da! Este, bă! Mergem la Mac Vusoleu. Băi, n-ai mă cum, bă. Gata mă cu ce știe. Ia uite bă, Dănuțule, bă, l-am sunat pe Dănuț aseară pe la 8-9, nu mai știu cât era, 9, cred că la 8. Dănuțule, fii atent, am și o chestie cu tine. Vreau să mă duc la mausoleu. Mai știi tu drumul. Cu cine, cum, când, țaca pacă cu tare mangalea. Dar pe lângă faptul că n-are burduf stânga-spate, că aia înseamnă să deții și una TV, să mai întâmplă și de-astea. Stai așa să analizez tu situația. A avut și foarte multă treabă, că s-ar fi băgat și-l vă dați seama, știu că se dor și de Dănuț. Ia uite ce urmează aici. Oh! Ușor că am dat drumul la căluți. Ia uite ceva acolo. Ce e persoană? Hâulu, hâulu, vedești. Îmi atinge spatele rău de tot, bă. Am cuvârnat ATV-ul ăsta în nesimțire. Dar nu-mi pare rău. Scoot, Iron Baltic. Sper că v-ați găsit, fraților, chestii interesante de Black Friday, neapărat. Încolo. Hai să-l ajutăm pe nenea cu butelia. A, n-are butelia, are de lapte. Poți, da? Salut! Domnul n-a vrut să-l ajutăm? Da, ai țisese să-l ajutăm păi cu laptele. N-a vrut, dacă n-a vrut, n-a vrut. Face și el mișcarea de bă, zi. Bă, i-o fi frică, frate. Da, și pe bună dreptate. Ia uite. Nu e problema de război. Nu înțelegeți că nu e problema de război. Așa, vă spuneam că am pus în cap casca CF Moto, aia nouă pe care am luat-o. Dar ce să vedeți, am uitat să-mi iau pinlock. Și nici n-am verificat dacă merge pinlock la ea. Pentru cine nu știe, pinlock mai este un strat care vine pe interior, aici pe vizieră, care ajută, să spunem așa, să nu ți saburească căscuța. N-aveam pinlock la aia, la asta am pinlock. Așa că am ales nos. Am ales în primul rând cască full face, ca să nu fie frig. Mă gândeam să iau aerocul la un moment dat, că și aia e mufată la microfon. Eu mi-am cumpărat microfon de care v-am vorbit în vlogul acela, în care vă învăț totul despre GoPro. Sper că v-a plăcut și vlogul în care am vorbit totul despre YouTube. Ați văzut că mi-am dat interesul, da? Bine, Dorică! Și mi-am cumpărat microfon pentru fiecare cască, să le am deja montate, să nu mai stau cu... Mamă, ce-am coborât! Mamă, Peleș! Îmi cer scuze, Peleș! Trage, Georgica! Ia, vei, ia, ia! Ce vorbești, mă? Peleș e numărul 1. Acum, hai să ne croim drumul. După cum vedeți, ne croim singuri drumul. Ulu, ia vezi Peleș, mâncați-și. Ulu, argem în terenuri aici, nu e bine. Sunt multe mușuroaie de-astea, cârtițe de șobolan, de șerpi. Va trebui să o școlim pe aici. Noi ne-am plănuit să plecăm de vreme, să știți. Ne-am plănuit să plecăm pe la 8.30, 9, dar am plecat la 10.30. Pentru că n-am apucat aseară să facem briefing. Pentru că nou la TV-a lui Dorica, stați aproape, TikTok, Instagram, ca să anunță. Dorica a pus o echipe X10-le acela 2025, cum se zice, cu controlele. Imediat vă arătă urmă așa. Ține-te, ține. O, bine, bine. Așa, are controlele astea diferite. Eu am in și out la troliu aici. Dorica le are integrate în ăsta. Ce și-a ales el acolo și este gri. Dar rămâne de văzut cu stocul, cu... Vă dați seama, e ceva papetărie de făcut. Dar nu e problemă de război. Am să o luăm pe aici. Mă tot tuit să nu facem vreo boacănă. Chiar aveam chef de 2 zile de off-road. 48 de ore pe off-road, tată. Bine, vă dați seama, și cu dormit acum, na? Să nu fim răi. Uite stâlpul acolo. Am luat-o bine, mă. Și în momentele astea trebuie avut grijă, că sunt gropi de nicăieri. Hop, așa, ia uite aici, dacă aveai tare. Hai să ne dăm puțin interesul. Mai uite-te tu după Peleș. Ce? Să te mai uiți după Peleș. Da, da. Frumos. Abia aștept să vină. Să-i vină minte la cap. Nu prea ne auzim. E foarte gălăgioasă această evacuare. Știți foarte bine. Uuuu, ce v-am zis? Bă, dar nu se vede, frate, niciun drum, ceva. Uuuu.
bine. După ce ieșim la mausoleu, trebuie să găsim o variantă să mâncăm ceva. Noi oricum avem și grătarul la noi. Așa ne-am propus cel puțin să facem și un grătar. Mamă, ce s-aud firele astea de curent. Ia uite, cârt, doamne, ia uite. Ia uite, să ating eu cu ATV-ul. Mamă, ce e aici? S-a făcut full-ul și guess what? Nici eu, nici Peleș nu avem canistre în portbagaje, în lăzi, în lade, în Dumnezeu știe ce mă contează că cu coleșul cârtițele astea, mă, nu mai împroșcați, mă, cu limba română! Obosesc, tati meu, obosesc. N-ai cum să nu obosesc, țin ghidonul ăsta, cadă, hop așa, hop așa, băiat. Aș lua-o fix pe subiect, de ce mă întrebați? Dar uitați cât, uite cât a puțin se vede. Nu se vede nimic, dar pe ai văzut sur. Mamă, să fac ce alege aici. Și n-aș sta nici sufirile astea, nu știu, dar am așa o chestie. Pitici pe creier. Simt așa că am dat cu curent în cap aici, în cabeză. Vede și hai tati meu. Bă, fraților, mi-ați dat cu sutele de mesaje și îmi dați mai mereu mesaje cu clipuri sau poze de la oameni care se iau de CF Moto. Sfatul meu, să nu mai băgați fraților la suflet, mă, fraților, că n-au merită, mă, fratele meu. Lăsați, mă, hate-ul ăsta, mă, întreb. La TV-ul ăla are nu știu ce, că al meu e nu știu ce, ăla trage, ăla nu trage, ăla e doar de plimbări, ăla nu e de off-road. Ba da, frate, Linha e de 300, e de off-road. Dacă tu spui mie că Linha e de 300, nu e de off-road, tu nu ar trebui să ții ATV. Nu știi ce e la TV, frate. Sau nu știi ce e la off-road. Uite, ăsta e off-road. Există on-road și off-road în mama lui de off-road. A ieșit de pe stradă, ești pe off-road. Acum nu trebuie să obligăm pe toată lumea să facă rampe. Eu nu fac rampe de alea super riscante. Bine, m-am mai riscat și up, up, aici, colo, da? Nu pot să zic că e super enjoyable pentru mine. Că pe mine nu mă atrag, e vreo problemă. Eu sunt ăsta așa de face turul României. Cine a făcut turul României? Ha? Cine a făcut turul României, întreb? PSSV-ul, într-adevăr. Și anul ăsta trebuia să le facem pe ATV-uri, fix pe modelul acesta de X10. Aveam unul premium și două normale. Nu ne-am mai dus. De ce? Pentru că takes time, multă pregătire și așa mai departe și nu întotdeauna se pupă astrele, dar nu este problemă, că avem și anul viitor la dispoziție. Am să încercăm să ținem drumul ăsta. Uuuu, s-a căzut de sus, băi! Păi de unde? Nu mai văd cablu! Nu mai văd cablu, băi! Mamă, cât de rău e! Și să duc încolo. A, uite un stâlp acolo! Hai să vedem! Mi-am ridicat ăsta să te aud. Ia uite, nu se mai vede, ești nebun. Ia uite aici. Uite uliu, doamne. Uliu, doamne, uliu, doamne. Uite uliu. Unde e, mă, unde? Uite uliu, doamne, uite uliu. Uite uliu, uite uliu. Mamă, mamă, ce trage. Toate mințile zile. Ating. Bine, mă, Dorica, băi. Vă dați seama că eu acum vorbesc în continuu cu Dorica off camera și nu numai. Până am ajuns noi acolo la intro, eu tu liu, doamne, tu liu. Până am ajuns noi la intro, i-am spus așa, ce mai știu și eu, câteva chestii. Bine, câteva, am spus multe chestii. Cumva să le inițiez pentru ce va urma. Băi, e superb! Era să zic, uite și tu priveliște, da? Să fac câteva moațe. Dar e ok, mă, e ok, e frumos oricum. Mă spate? Ne dăm pe el? Nu cred că e necesar să ne dăm chiar atât de mult pe spate, că suntem foarte grei. Salut, iete, de unde ești? Salut, de unde ești? Salut. Să cobor pe el și 4-4, nu H2-4. Ia uite, ia uite! Oh, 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 Georgiana, oh! Bă, duci! Da, un tine, da, un tine. Ai auzit ce a zis, da? Așa face, face. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ia, ia vezi, bă, cât de frumos e, bă. Mamă, unde trebuie să merem. Ia uite unde merem. Mergem pe șoar. Cred că-s cu timp aici, dacă mergem. Zi tu cum le explic eu cât abrupt e aici. Uite ce urmează dacă aici e abrupt. Cum explic eu asta pe cameră? Uite ursul, doamne. Uite ursul, Piki. Vine la noi, nebunea. Nu e, mă. Nervos. E, cât a pisica aici. Mâncați aia și gura ta. Aaaa, ăsta vine direct. Bă, ai grijă, bă, că e Piki. Vai de capul, direct încoace vine. Fii atent, fii atent. Oh, oh, Georgiana, oh, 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 oh. Doamne, mă, în gură, mă. N-am dat în Georgiana până acum, da. De Georgiana, că dacă mai țipi așa,
Nu? Gata. Recunosc oficial pe vlog. Eu n-am fost pe drumul ăsta. Fii atent. Ăulu, ăulu. Oh! Mamă, ce se ridică de față fratele meu. Se ridică în continuu. Îmi place că Dorica a început să citească gropile, că i-am spus înainte, dar gaz, bă, fii atent, citești drumul odată cu mine, că știe, dar asta știe. Nu am dureri de cap cu el. Și asta face, îl simt cum să bălângă neva acolo. Sperăm astăzi fiind sâmbătă să fie deschis la mausoleu ceva de grătar, că nu avem. Mă doare inima, dă pome. Nu mai, am început iar să mănânc corect, iar ălea, bine, am început mai de mult, stați minșiți. Vreau să mă mai recunoaște, să se apar pe vlog și să fie toată lumea. Cine e ăla? E la canalul. Wow! Și în primul rând vreau să fiu sănătos, da, vreau să slăbesc. Am primit și mesaje în care îmi spuneți că noroc cu tine că m-am dus la alergat, mai motivat, mai... Nu sunt cea mai potrivită persoană să motiveze pe zona asta, așa sunt motivat la rândul meu de alte persoane, dar trebuie să fim healthy, da? Nu trebuie să folosim neapărat termenul slab, healthy. Bine, ca să fii healthy, trebuie să ai puțin acolo în jos, da? Hai mă, hai mă. Da, iar a atins. Mareanu! Ia-mă de aici. Uite un leu! A, nu, e o pasăre. Aoleu, ce-am dat în cața și gura ta, Georgianu. Am făcut scutul pardaf. Uite-te și de pele și uite-te și de pietre. Ce n-ai la om? Eu sunt băiat lavabil. Ia mă de aici. Bă, dar uitați-vă mă cum e, las-o. Ai grijă! Pereți? Da, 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 nu pereți, urmează ceva urât rău, cred. Încerc să-mi aduc aminte, aici e ok, nu te speria. Ia uite. Aude, tate meu, aude, tate meu. Să vedeți vloguri de Crăciun. Mi-a șoptit o păsărică că vine și Claudiu cu enduro. N-abia l-așteptăm. Să mergem să rupem ficații la motoarele astea. Hai mă, că nu e rău. Tocmai ce am zis, așa se întâmplă mereu. Uite, de asta ți-ai distanțiere, vedeți? De asta ți-ai distanțiere, uite. Dacă n-ai distanțiere, scăpau roțile în una din astea. Bine, nu neapărat în cazul ăsta, dar așa. As a fact. Olguț la Peleș. Peleș cred că și-a băgat un film pe Carpio Ride. Ia uite, tati meu. Acolo e cel mai mare patinoar din Europa. E lac? E patinoar? Un patinoar. E patinoar, cel mai mare patinoar din Europa. Numesc, mă, glumez, mă, frate. Aolo, viață. Mamă, să încercăm aici. Ăla era drumul în stânga, da? Ăla era? Ăla era. Mamă, cât coboram pe acolo. Dar și aici. Ăăăă, nu cred că am luat-o bine, băi. Vedem unde ne ține drum. Păi da. Îmi iese să ne ducă încolo, că nu e bine. Și ălălaltul tot încolo ducea. Știu, eu cred că ăla era. Dacă mi-aduc aminte, ăla era în stânga. Nu te uita pe GPS, nu e voie! Cază poșărie! Bă, dar nu știu ce are ăsta, mă, frate, butonul ăsta. Ce? A, da, bă, frate! Extraordinar! Mulțumesc frumos, frate, cine nu ți-a venit la TV-ul? Știu eu drumul, dar știa și pe acolo! Dar merg pe aici! E aventură, hai! Stricatura, aventura! Bă, mulțumesc, bă, omule, chiar era împacetat, am crezut că am luat mol în el. Și? Dar el se blocată ăsta. Eu ar mă, omule, dar nu chelez pe tot. Wow, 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 wow! Era roțile în față. În aer alea de față. Ce bun să mai vorbești. E bunul. Nu știu ce ai vrut să zici. Ei, stai bă că știe Peleș, mâncați. Ia uite, ia uite ce a știut Peleș, bă, mâncați. Fă mă semn să întoarcă, mă. Fițar navigația aia, băi. Ne bagi în cârlă. Ne trebuie parașută să coboare astea. Parașută și 4-4. Vino mă pe mine, fără frică. Fără frică, măi fănică. Oh, oh, Georginicu, oh. Vedeți, voi este riscant atunci când se blochează accelerația de ceva. Că rămâi cu el accelerat. Mare grijă, da? Ascultă-mă pe mine că nu era încolo. Aici e. Da. Am un simț, așa, un miros al navigației, să zic. Acolo nu era drum. Urmează să, după ce colantăm ATV-ul, să schimbăm și manșoanele, să schimbăm și LED bar-ul, cu tot cu culori.
schimbăm, probabil, nu știu sigur, să văd cum dau, pitlock-urile, alte culori, le duc la vopsit. Am luat bulbar față, bulbar spate, nu le-am pus încă, pentru că colantare, o să fie mai ușor. Și nu știu sigur dacă să le vopsim. Dacă le vopsim, înseamnă că trebuie să nu le montez, le duc și eu așa, direct. Îmi dau jos bitlock-urile, îmi dau jos ce vreau să mai vopsesc, poate astea iar. Astea sunt vopsite, nu sunt cumpărate. Da, da. Ești la Rucăr sau la Câmpul? Ce știu eu, mă, frate? Te duc undeva frumos. Dar trebuia să vadă mausoleul, cred că ăla e mausoleul, să știi. De-aia cred că aici e cariera de la... E o carieră, să dea Dumnezeu toată lumea să aibă o carieră în viață. Pele acela cred că e mățău. Suntem în H, frână de motor. Ia uite-l. Cu 12, 13, 14 crește ușor, dar am downhill assist. Și-o dat robă cu ladă. Fiu complet sincer, mie nu-mi place cum arată cu ladă. Niciun ADV, poți să-mi spui tu mie. Eu dacă văd lada aia, nu vine să fac off-road. Îmi vine să fac overlanding, care înseamnă și off-road. Sunt cu echii în 16, nu în 14. Pentru că așa vă sugerez și voi să fiți când aveți pasager. Poate să vă fie și dușman. Trebuie să fii atent, frate. Nu trebuie să-i dorești ceva nimănui, ceva rău. Și se poate ceva, se întâmpla ceva rău dacă nu ești atent. Eu auto un cu Georgia 70. Vă dați seama că nu vreau să întâmple nimic rău. Și de-aia sunt mult mai atent, să spunem. Deși sunt atent mereu. Ia uite, bă, ce view, bă, cu iau razna aici. Uite, bă, mausoleul, băi, ăla-i, ăla-i, bă, ăla-i. Unde e, bă? Mausoleul? Da. Mamă, dar nu mi-ai dat casca aia. Am dat cu la de e unde e piatra aia, pe acolo, pe undeva. Okay. Tocmai acolo trebuie să mergem. Ăla, cred că duce la Holcim, uite, Holcimul acolo, îl vezi? Aha. Aia, ăla, bă, unde ieșeau noi cu spiderele. Da, bravo. Aici urmează rău. Rău? Da. Dă-te pe spate. Fără emoții, dacă e să fie greu, să nu știu, te dau jos. Ca să nu zici că-ți risc viețulica. Aude, Dori, că mâncați aici gurata. Ai emoții? E să nu alunece. Cine să alunece, frate? Pe camera nu se vede cât abrupt e. Este foarte abrupt, mâncați aici gurata, Dori. Trebuie să vă spate la maxim. Vai de cap. Ține-te, ține-te, ține-te. Luăm piatra cu roata, să nu luăm cu scutul. Te dai o leacă în dreapta? Bine? Fără emoții, da? Aici e posibil să alunece, e posibil să alunece, să nu te sperii. Bine? Ai de cap de om, ce facem aici? E Barta Bolovanul, bă! O stânga sunt deja. Așa. Da. Hai că vin și câinii aia. Piki! Wow, așa ne-am dat. Da, nu ne iartă, nu ne iartă. Sunt de bază, știi? Ia, stai. Gata, ăsta-i șef, uite, și-i cheamă pe toți, gata. Pacă! Dă drum de aici! Dă drum! Păi ce facem aici? Ce facem aici? Taci! Să nu te aud! Plec de aici! Ce faci? Taci! Taci! Aulu! Am zis să taci! Despre ce vorbim? Azi am un subscribe pe YouTube! Stai ce țip la mine așa? Bă, stai că l-ar ia pe la spate! Ia pe la spate, las că-l ia pe pelis! Aici ce facem? Dumnezeule mare! Dă-te pe dreapta, pe dreapta, pe dreapta, bine, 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 fără emoții, fără emoții, că nu cădem. Taci! Taci! Asta, cred că am scăpat, cred. L-au luat pe pere, s-a răzut. Uite-te tu! Ia pe toți! Mâncațești! Hai, pele, zi, ți-am făcut loc. Ia uite, bă, încă la leargă, mâncațești gura ta de câine. Ia uite, bă! Nu se poate așa ceva, alții, frate! Am ajuns la capătul puterii. S-au dat subscribe, ia uite acolo poarta, mâncați așa, haide, hai! Uite, domnul, câtă pisică acolo! Stai la un loc! Ăla iese, bă, ăla iese! Vino, Piki, hai! Spune-mi și mie, de ce urli la... Sunt două ATV-uri pe 6 luni pe aici, și ai? Bine, mă, Georgiana, mă. Bă, cât de frumos e, frate. Uite-te. Doamne, câtă pisică, doamne. Bă, le doare în bască, bă, ce stau fetele astea aici. Bravo, bă. Bine sau băieți? Ia uite și acolo un băiat. A
Ai văzut acolo cum era? Unde? În coborârea aia. Da. Au fost situații în anumite vloguri la care te-ai uitat de 3 sau 4 ori mai nașpa. O să le experimentez și eu. O să le experimentez. Ăla nu e de primele 2-3 o lună, să zic așa, n-ai ce căuta acolo. Aici ajungem la stradă, va trebui să o traversăm așa instant și rapid. Așa, mă, Georgiana. Dar aici hai să vă arăt cum aceea editării, pentru că va trebui să mergem acolo să întoarcem. Fiți atenți aici. V-a plăcut, da? Uite, drumul, am întors tocmai acolo, ne-a luat o groază, hai să mergem. Georgiana, că speri, vă dorică, Georgiana. Ia uite-l, mă, mâncați aia și gura ta. Bine. Bine, Georgiana. Bine, excelent. Ia uite-mă și se ridică fața, bă, frate, nu mai... Deci nu mai am direcție, când se ridică fața, nu mai am direcție. Te-am ținut? Bă, să mă obțin să nu-i dau ăla de la goarnă. Mamă, alunică, e frig, e frig rău de tot afară, să știți. Am avut 70 și ceva, băi, totul mai bine decât mine. Sunt super atent la drum. Wow! Ți-a plăcut săritura? Da. Nici nu o simți? S-a dus o leacă din combustibil foarte puțin, deci pentru mine nu consumă mult, nu știu exact să vă zic cifre. Bine, nu consumă mult, că am băgat o caniță de 20 de litri, dar nu mă. Să te dau 2x4. O să o și eu mai puțin. Mamă. Bine. Mamă, ce mi-am opus mâine. Vedeți, fraților, hai să vă arăt unde am venit. Ia vedeți, fraților, de unde am venit. Tocmai de acolo, departe. Acolo am venit. Acum foarte mulți kilometri și ore eram departe. Nu opri! Mariano! Hai să mâncăm ceva, tati meu. Aici e șansa noastră, tati meu. Păi de ce? Uite aici. Dar nu știu dacă au grătar, frate. E mai jos o în sat. Mai jos e. În jos încolo? Nu, în jos încolo. Păi noi mergem încolo, nu pereci? Da. Adică? Mergem încolo. Eu știu un loc de grătare acolo. Hai să cercetăm repede, vrei? Mai jos sau aici? Nu, foarte aproape. Hai să vă arăt. Hai, Dorica, să uite tu primul. M-am suit. Trebuie să stăm undeva mai jos, să nu ne bată
vântul. Ne trebuie lemne dacă vrem să facem grătar. Căutăm un loc unde să facem grătar, pentru că avem grătar la noi, avem și cărniță. S-a ocupat pe ele și mă bucăie și gurița lui. A luat carne de aia bună. Bă, uite un... Bă. Nu trebuie să stăm așa, că apare ursul de nicăieri. Ia vezi, mă, Dorica, mi-a mai curs lichid de frână. Anyway, ne oprim aici să mâncăm și noi ceva, da? Dacă găsim un lemn, deja tăiat. Așa, de la după jos, cum am mai făcut noi, hai că ne descurcăm. Revenim, prin și noi pauză la GoPro, mai schimbăm o baterie. Revenim imediat, credeai că nu mai filmează? Dă-i tu o palmă aici să-ți dau eu. S-a rezolvat situația, s-a făcut focul. Uite focul, uite fumul. Cărnița este pregătită pe lădica mea. Dorica nu mai poate de foame, vă dați seama după ochi și chip. Peleș să cercetează, hai să nu investigăm noi ce face acolo. Ce faci acolo? Vreau să iau și eu ceva de băut, dar... De băut? Hai. A intrat Pepsi. Mamă, frate, a înghețat sau are doar praf? Hai, mamă, ce rece, dar așa să bea. Foarte bine. Pepsi Twist. Am pregătit aici cărnița. Uitați aici. Radic Star, vă rugăm frumos să luați legătura cu noi. Radic Star, da? Legătura cu noi și aici tu, Radic Star. Asta e cărnița noastră pe ziua de astăzi, pentru că mai avem acolo un porc. Te foame, tati meu, nu-i așa? Hai. Păuzică din nou. A ajutat George cu mai multe informații. Rămâneți pe vlog. S-a făcut cărnița. Haide să vă arătăm cărnița. Ia uite cărnița. Uleu, poftă bună, tati meu. Un zoom cum am obișnuit să facă poftă, poftă bună. Trebuie să fim onești. S-a întors George și am zis iau înapoi. Uitați ce ne-a adus, este caș. Este brânză de burduf. Brânză de burduf? Mulțumim, George, ai făcut o mare pomană, să știi că ne e foame rău de tot. Și merge cu crnatul la fix. Ia uite, mulțumim, George, baftă la off-road. Ceau, ceau. Pa, mamă, intră ca capunul noi chiar aici, nebun la cap. Avem cu ce să o tăiem? Și acum aici, uite, a venit și numărul 1 ești, numărul 1. Te bubăm, salut. Recenzie, să-mi spui cum a fost. Recenzie? Bine, o să o vezi pe vlog. Și să spui că e producție proprie. Cu asta te ocupi tu? Familia mea, da, se ocupă cu așa ceva. Ai trecut pe acolo, pe unde erau caprele alea de înaltă, în dreapta era o fermă, cu asta se ocupă. Fii atent, las și un coment pe Instagram la mine, un mesaj, pardon, și îți răspund acolo și îmi dai mai multe detalii să pun în descriere, da? Mulțumim frumos, apreciem! Ciao. Deci, jos în descriere, dragii moșului. Stai, mă, ușor, mă, ne batem, ești nebun la cap! Stai, mă, că ție îți dădeam prima felie. George e numărul 1. George a făcut pomană, bă, frate, bă. Să fie primit, cum să zicem, frate. Da. Hai, bă, Dorica și carnea moca și asta moca, mulțumim, George. Asta, George, e pentru tine. Hai să ne dăm recenzie, da? Wow. Mamă. Hai, notă, de la 1 la 10, corectă, aici. 11, dau show. Mulțumim, George, e numărul 1. Nu mai știu exact ce a zis, că e ceas, că e brânză acum. Caș. O brânză de burduf. O brânză de burduf. Mai tăi și o bucată mare, mare. Mamă, ce-a făcut George pentru noi, mâncați-aș gura ta. Bă, eu zic așa, decât să mă mai duc în București să cumpăr mâncare de 8.000 de lei pe lună, mai bine vii. Mai bine off-road, faci full-ul și te duci așa din zonă în zonă, că lumea e bună, să știți. Dorica de aici încolo să nu te mai au cu lumea rea. Nu mai e lumea bună aici. Mamă, cum e. Bă, să vezi că asta chiar e bună. Acum... Băi, mai mâncăm și carne sau doar brânză? Numărul 1, George, încă o dată. Mulțumim tare, tare mult. Mâncăm, nu vreau să mai filmez, mi-am înghețat ghearele. Ghearele care, uitați-vă cum arată. Bă, lăsăm, Peleș a cedat primul, da? Eu ultimul. Și haideți, mâncăm și înapoi pe off-road. Gata, fraților, și mâncărica. Voiam să vă las cu cadrul ăsta cu Piggy, dar să sperie, au mâncat băieții mei și băieții mei. Toată lumea a mâncat. Ia vezi, bă, ce frumoasă e Georgiana. Georginica mea. Burțile pline, îi dăm continuare pe off-road. Trebuie să ajungem la Câmpul Lung, la Voina, cabana Voina. Hai, Dorica, te invit. Te ajut? Eu trebuie să-ți dai jos mănușile, frate. Stai așa. E cel mai important lucru. Ia uite-l, bă, nebun. Stai la un loc! Nu e sănătos, dacă. De ce? Vrei să urcăm și noi pe acolo? Nu.
ți-e frică sau ți-e rușine? Te urci tu singur. Râulu. 4-4, tati meu. Gata. Mâncărica. Și am plecat către cabană. Îi dăm spre cabană, da? Cabană unde vom înota, deja a început să întunece. E un fric de mamă, pe cuvântul meu, nu mai pot. Vai de capul meu, mi-am înghețat mâinile. Abia așa să-mi vină mânerele alea încălzite. Că le montăm, nu mai. Dăm cu stângaciul aici și avem ceva de mers spre cabană. Cabana Voina, unde sperăm să ne întâlnim și cu voi. Ia uite, bă, cum e de ceață, bă, frate. Ia vezi, mă, tata, ce ceață e aici. Vai de cap. Radiografie! Radiografie, ia uite-l, bă. Bine! Oh, lu, tati meu, ce frighe, tati meu. Mi-au înghețat mâinile, bă! Bă, frate, bă, nu se vede nimic în față, ești nebun la cap. Vai de mine ce frică mi-e, ce avea, mă? Sunt minus 3-45 de grade. Căutăm cabana unde să ne băgăm și noi o leacă la căldură. Nu știu cât timp vom face, dar ne vedem puțin. Mi-a înghețat ochii! Ce? Mi-a înghețat ochii! Da, și mie, și genunchii, și tot, nu mai pot! Mă rog, haideți că nu vreau să vă plictisez de aici, nu știm exact cât vom face, dar îi dăm înainte cu tupeu. Vă arăt următorul cadru mai interesant. Dă-i. Ma. Lăsăm pe Peleș primul. A? Nu știu. Mamă, ce ceață, ia uite, nu mai e nimeni la mausoleu, pe frigurile astea. Hai să-mi aprind și o lumina de drum, și ce zic? Așa, mă, tati meu, zice, nu era aprins de doarul, aia trebuia. Și ne vedem puțin mai din față, da? Cum am zis, că nu vreau să vă plictisesc, vedem cine rezervă viitorul. Pupi! Ne-am oprit la benzinărie să facem full-ul, pentru că așa trebuie. Și pe Leș îmi dădeai cu ceva. Ia uite, mânerele astea încălzite. Da, mă, îmi dădeai cu asta, frate, mult rău de tot. Îmi dădeai cu tud, ori de la TV-uri e în aer ceva. Că nu mai vedeam, am crezut că mi s-a buresc viziera. Nu, a, da, mă. Cauza, cum se face condens, de cauza, cetei. Ok. Facem full-ul și vedem mai departe. Am zis să vă arăt și chestia asta, că e destul de interesant, de ce nu? Pentru curioși, 70 de lei aproape mi-a luat până aici. De unde? Nu știu exact de unde, dar, mă rog, nu e mult, e foarte ok. Mai ales la ce distracție ți aduce. Hai, revenim. Ia vedeți ceva interesant aici. Mulțumim, Peleș, să trăiești. Salut. Să trăiești. El este Dorică. Salut. De aici se urcă la munte. Să urcă la munte. Am mai văzut la mine pe clip. De aici am coborât de pe munte. Aici e barajul de la Râușor. Ah, barajul de la Râușor. Și ne oprim și noi aici să facem o poză thumbnail frumoasă. Thumbnail-ul e thumbnail, fraților. N-ai ce să faci. Dar pe aici nu circulă mașini? Păi, mai în față e asfalt, dar nu... Munte. Apasă și mie pe foto, te rog. Și atât. Mulțumesc. Dorica, vrei poză pentru tine? Faci și mie. Thumbnail, da? Da, frumos aici mai venim. Să știți că o să ne întoarcem aici ca să mergem pe off-road. Ce a pățit, mă, băietul? Bateria GoPro, opi Ronald Dami, hai, gata, nu mai, ne oprim aici, pa! 2.10.9, s-a ajuns la Voina, asta e cabana Voina, el este Peleș și el este Dorică, v-am mai zis de ce trebuie să repet de fiecare dată. Ce pe și noi să vedem cine luăm așa de valoare cu noi, în camere, că avem rezervare făcută, s-a ocupat Peleș cu Dorică, Gogucii nimic, iar ură, stai niște că stau cu mâna așa și 2-3 ore. Mulțumesc, că de respect trebuia să dai jos mânușa aia, dar știu că nu-ți mai simt mânuța. Și ne revedem din footage-ul de pe telefon, vedem ce se întâmplă pe acolo, de mâncat am mâncat, ce să mai zice, avem brânzica aia de la George. Lumerea? Nu e lumerea. Nu, dacă încă o brânza, nu mai e lumerea. Nu mai e lere. E lebe.
Haideți, revenim. Uite, ușa nu e ușa, e închis. Hai să ne întoarcem. Semnul de care mă ferez mereu pentru că nu am niciodată chiși la mine. Hai să vedem ce mai facem mâine. Haideți să vă duc să vedeți apartamentul pe care noi l-am luat cu 350 de lei. Frig, de boala aia reaua, pentru că Chicago a irisit. Calorifere în priză, reșouri în priză și așa mai departe. Să nu le dăm la maxim că o să cadă curentul. Ned n-aveam, semnal n-aveam. Deja era questionable pentru noi dacă să mai rămânem aici sau să căutăm o altă cazare. Am luat decizia să ieșim pe off-road până se mai încălzesc camerele. S-a intrat puternic pe forestier. E kinda creepy, să zic așa, adică am emoții de urși. Prima întrebare a lui Goguci la recepție. N-a fost să aveți camere, a fost să urci pe aici? Da. Nu prea sunt văzut așa, dar sunt. Păi știu că nu vin în fața cabanei săptămânal. Dar aici? Aici cum e? Am stat așa cu morcovul în fund, că ating cu scutul. Și ating cu scutul, am atins rău de tot cu scutul. Mai ales cu spatele. Avem ceva în față, o lumină. E nu, Doamne, bă, ce curaj au, mă! Ce curaj au de urci, vin de la drumeție, tu-ți dai seama? Bună seara! Doamne, ce curaj au, frate! Extraordinar! N-ai frică! Dă-i! E creepy! Pe cuvânt, bă, Doric. Las-o încolo. Sunt și cioatele astea pe aici. Mamă, mă trage Georgiana, tati meu, rău de tot. Ia uite, bă. Ia uite și pe pereș. A dat de gheață, bă. Mamă, ce a sărit! A sărit cel mai mult aici! Munții Iezăr, Păpușa. Scrie și în franceză. Les montagnes de l'Iezăr. Păpuș. Apartiment aux Carpate du grup de Carpate meridionales. A latitude de 2135 metres. Sous le pic de l'Iezăr mare, a intelur de masiv se trouve la refugie Iezăr. Înțelegi? Eu n-am un nimic, mâncați-aș gura ta. Zi da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Rateu! Hai de pe leș, mi-au dat lacrimile de fericire. Am crezut că e lac. Cum era? Da, cum era? Uite cât lacul, Doamne, așa se face. Ce-a atins acolo, băi! Aoleu, ce-a dat, băi! Ați vrut vlog de noapte, na? Că face și vlog de noapte. Ia dâncă, ia dâncă! Ia, oprește! Oprește tot!
Ai de capul meu. Și stai așa. Bă. Mia. Hai că e mișto rău. E prea liniște. E mișto senzația, frate. Zi-mi de ce-mi place asta, că sunt pip pe mine. Iar e mișto. E mișto și știi unde surși cel mai periculos? Lângă râu. Că nu-l auzi. Ia uzi doar apa, ia. Hai să facem liniște, să audă și oamenii pe loc cum se aude aici, ia. Am început foarte puțin să vă, să știi, dar nu mai zic nimic. Băi, nașpa senzația, orice ai zice. Da. Dar îmi place. Ești bine? Da, da. Ok. Fai de capul meu. Mie-mi bate inima, ulea, că mai balarma așa. Dacă eu văd cort aici, s-a terminat. Dacă eu văd cort aici, dorm pe TV. Îmi văd de mult. Nu se poate. Nu știu ce curaj aveam înainte. Mă duceam, că și eu dormeam cu cort, uite așa, în cele mai remote locuri posibile. Bă, și a venit ursul odată la noi, la cort. Eram vreo 3-4 corturi, nu mai țin minte, că eram destul de, nu știu, sub 20 de ani. Și am auzit ursul noaptea și a venit, a băgat gheara pe muștar, pe carnuri, pe acolo, ce era pe acolo, nu știu. Dar ne-a lăsat în pace. Și parcă n-aveam frica asta de ei, dar vedeți voi, de când cu ATV-urile astea? Ideea e că aici se strâmtează drumul și dacă te întâlnești cu ursul, n-ai cum să faci un drip mic să te întorci, știi? Și trebuie să dai în marș arier, dai cu spatele, dai haș, dai cu fața, nu iei din prima, mai dai înapoi, da, stai liniștit. De-aia sunt riscante ieșirile astea și pe timp de noapte. Ei, ce ori face ziua urși? Eu zic să dăm spam cu fun facts despre urși. Chestii interesante despre urși. Vedem ce se întâmplă, poate să mai liniștesc o leacă apele. Deci nu mă dau înapoi, vedeți? Mereu am mers. Cu toată frica de urși. Știți la ce mă gândesc eu de regulă când fac chestii din astea? Câți urși vor fi în lângă noi? Câți urși ne-au văzut și n-au apărut gen? Câți, nu știu. Știți ce vreau să zic? V-am zis că cel mai rău urs e puiul, că lângă pui. Atunci e cel mai agresiv, cea mai agresivă ursoaica. Când e puiuțul și pe bună dreptate. Eu așa ca animăluțe n-am nimic cu ursuleții. Îmi plac, se pare interesant, dar nu o să vină în mine, tati meu, că ăștia dau cu lava, dau cu bodul. Am visat nopțile trecute că eram cu ATV-ul. Nu știu să vă bag mâna în foc dacă cu al meu sau cu al lui Rareș, da, știu, foarte awkward. Dar am atins ursul, a ieșit ursul în fața mea și l-am atins cu botul ATV-ului, era cât pace să cad. Am reușit să fug, gen, dar mă prindea. Și m-am trezit așa, puimac, nu știu, nașpa. După aia mă întâlnesc cu Rărășică și Rărășică să-mi spună că fix în acea seară, noi ne-am întâlnit la vreo 2 zile distanță, a visat și el tot cu ceva curs și al lui CFMoto 110. Te încarcă rău de tot să știți off-road-ul ăsta, ATV-ul e frumos rău de tot, cu toate riscurile, cu toți urșii, cu... Uite, să mai rupe ceva, să mai face ceva, mai cumpere o cameră, mai iei un card. Dacă vrei să faci social media, e desigur vloguri nebuni, dar e frumos să știți, merită fiecare bănuț. Decât în club, uite, 703. Pe vremuri, când era cu Gucci ăla mic, mic și la creier, abia aștepta să merg în club, ca să zice sâmbătă seara, nu mai puteam, mi-ar dau călcâiele. Dar să știți că la modul serios, eu n-am mai fost în club de foarte mulți ani de zile și nu zic, nu știu, 4 ani, mult mai mulți ani. Nu, n-am mai fost, nu mă atrag sub nicio formă. Nu-mi place alcoolul, eu nu pot să zic că un pahar de nu știu ce îmi place să mai beau din când în când. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva, nu beau. Mare să beau, nu știu, o bere la vreun meci. Eu nu mă uit în primul rând la meci. Și bere așa singur acasă nu beau. Mai ciocnesc și eu un păhărel, oaia, mai mult de socializing. Networking, alte alea. Dar în rest, nu. Asta îmi place mie să fac și nu numai asta. Știți foarte bine ce îmi place să fac. Decât să dați bani în club, mai bine strângeți-vă, frații-vă, luați-vă, nu neapărat ATV-ul, cross, enduro, ce vă place vouă. Luați-vă o chestie cu care să vă distrați. Când vine weekendul, ai o tură, ai oaia, îți faci prieteni. Sunt foarte mișto oamenii cu ATV-urile și cu cross-urile. E foarte mișto sportul ăsta, să zic așa. Ne întoarcem către pensiune sau ce e asta și luăm decizia. Jau și murdăria dispare. Hai să vă explic. Ce ai făcut, Pereș? I-a zis domnul recepționist. Domnul
Așa. Să nu le bag foarte tare în priză. Și eu l-am băgat ușor, dar după a început să fac lumile pe aici. Și scumpă ce auzi? Ia, vine la noi, fii atent. Uitați-vă puțin la cabana voi în afară. E beznă, bă. Am lăsat cabana pe beznă, mâncați-aș gura ta. La 350 de lei, Peleș stă în 3 paturi. Da. Am luat un apartament. Îți dai seama ce ne-am gândit noi la apartament? Fără jos, da? Zi, Dorica. Și asta e camera 206 din apartament. Aici dormim eu cu Dorica. Nu ne descălțăm că ne-ar îngheța picioarele. Afară voiam să bară privirea, dar nu mai e lumină deloc. Din cauza celor mâini. Și așteptăm oricând să vină peste noi, mâncați-aș gura ta. Dar da. Asta e, 350 de lei. Ia uite, am zis că dăm afară, 12 grade. Yo, uite-o pe asta cum facem, mâncați așa. Uite, măi, iau lumină. Dacă urmăm cablu, trebuie să ieșim afară sau să intrăm la domnii. Bine. N-avem lumină, da, și aia, ne uitam după... Am anunțat acum. Nici dumneavoastră n-aveți? Nu, cred că... Ah, ok. Am înțeles. Dintr-o dată așa de-aia mă prinsul și ne uitam pe aici, să vedem de siguranțe, de... Astrigele merg, nu? Nu? Bă, fii atent, îi spui că nu e de la tine, deși poate vezi vlogul ăsta. Ia vezi mă că a luat-o mâncațeaș. Vezi că dărâm masa mâncațeaș gura ta. Care-i televizor? Că nu-i asta. Ăsta e televizor Peleș, te-ai născut mai târziu, dar ăsta e televizor. Auzi, dar ce e tabla asta de școală gen, legată asta, la curent mâncațeaș? Asta se încinge, cum ar vin și face cald. Ah, da, e așa cald aici? Îmi vrea de băgând de câte grade sunt. Sunt grade cantități industriale mâncațeaș. Băi, n-am făcut-o noi. Ne-am trezit fără curent, da? Da. Vezi să nu-mi dați în greșeală în genunchi, că mi-l spargeți în cap, aș vrea asta. La noi nu s-a aprins, nu. Oh, și ce s-a întâmplat? Cu siguranță de aia veche? Cu siguranță, măi. Cu siguranță. Ce se numește curent și nu... Fund. Net. Cur... Fără rent. Ma, cheamă-i mă un Uber, mă, că ți-ai gură, dacă omul s-a pierdut rău de tot. Cred că i-a dat-o necă, vreun șoc. Bă, toate astea din cauza lui Peleș, mâncați-aș gura ta. Tu dai seama? Și noi nu spunem că noi suntem băieți valabili. Ia uite, target achieved 190%, vă rog frumos. Bună seara, vloggerii bă, și preferați numai baterie, plecăm de aici și vă explic pe drum. Ia vedeți, dragii moșuri, ce s-a întâmplat. Cine pleacă de aici? Ne-a recuperat bănuții, mai cu greuți. Da, na, nu suntem copii. Știm și noi de una alta, mai știm de o construcție de cutare Mangalia. Și ne-a dat bani într-un final și plecăm în Câmpul Lung. E rău că e 10, este ceasul mai exact 21:41. Frig în cameră de bomba aerea și vă dați seama că, bă, nu putem să stăm aici, fraților, că nu e nici net. Dar lasă netul, că na, poți să stai și fără net, că până la urmă postam eu și mâine, dar asta nu e important. N-aveam căldură, frate, am stat, hai că se încălzește, hai că se faci. Îi dăm cu Dumnezeu înainte, avem de mers ceva, vreo 30 de minute, în frigul ăsta, bogna asta, firara la naiv. Și nu ne-am încălzit sus cum trebuie, măcar am mâncat aici. Probleme și la mâncare, dar nu vreau să fiu rău, nu vreau să mai spun prea multe, dar tot ce știu este că nu, eu personal, de fapt și băieții 100% nu mai venim aici. Am găsit, de fapt, împreună o... altă pensiune sau hotel, nu mai știu ce, ne vedem de acolo. Dar nu suntem cei mai calmi în momentul ăsta, că v-am zis, n-au vrut să ne dea de prima banii, că e managerul plecat, că e... Stai bă, ușor așa, bossule, că vorba aia, nu ne-am născut ieri. Știm și noi cum merg lucrurile. Știm ce zic? Am ajuns cu bine, Doamne, mulțumim! Și acum ne chinuim să le băgăm așa. Eu am unghiul de bracaj mai bun. Și ia vedeți aici. Ia vezi, mamă. Ce parcare bună am prins. Doamne, putem să vă povestim 4 ore jumătate ce am pățit. Mamă, căldură. Este perfect. Și avem în camera asta și încă două, da? Bun, ați văzut, s-a discutat cu domnița, asta e camera lui Goguța și asta e de ce ne-au luat bănuții cu 100 de lei mai puțin, adică 250 de lei. Ia să vedem aici pe cine avem. Aici e baie comună, nu contează asta.
Peleș, social media. Dar ce e social media? Social media. Pentru că avem internet. Îmi pui capri. Avem internet, da? Noi nu, niciunul dintre noi nu este pretențios. Vrem și noi doar curent și apă caldă. Și căldură, hai. Și aici îl avem pe patronul. Impedimentul la el este că nu are lumină. Și de-aia el avea drumul la meci, cică. Avem plasme în fiecare cameră. Da? Totul cu un milion mai puțin. 250 de lei. Cel mai important este că avem... căldură. Căldură, băi, uite. Asta am zis, frate, că nu e nimeni pretențios. Dar măcar dați-ne apă caldă, curent și căldură. Și net, da, o l-am uitat și de net. Hai, las. Hai să mergem și noi să explorăm aici la doamna, pentru că doamna ce credeți? A plecat, doamna, e casa noastră. Avem o casă. Hai, doamna. Hai, lasă rom Turulescu, că să face vlogulescu de 6 ore. Tu mai crezi? Stai să-mi iau șochi, uite, am plecat fără mapucete. Hai, Georgiana, hai să urcăm pe munți. România ne cheamă prin pături și punți. Vine al mamalor de la TV-ul. Bună dimineața la Moș Ajun. Ne dați orul, ne dați. Aici am fost cazați. Cazați, cazați, cazați. La Amanda. Mulțumim, Amanda, am avut căldură, am avut curent, n-a sărit nimeni. Îl avem și pe Piki. Piki, ce face, mă, Piki, mă? Hai că-l las, că poate mă mușcă. Plecând de la cazare, mergem să alimentăm, pentru că ieri ne-a cam consumat, ne-a cam luat valul, știu, ați văzut puțin pe filmare, dar să știți că s-a dat bine pe la TV-uri. Și să ne alimentăm și noi cu ceva mâncărică. Facem schimb de planuri astăzi. Nu mai mergem la Bartai, vârful de munte. Nu mai știu exact cum. V-am zis eu pe clip, mă rog, nu mai mergem acolo, că ceață, că ninsoare și ploaie, se anunță ploi și ne găsim alt loc de joacă, să spunem așa. Oricum, suntem departe de casă, vedem la cât ajungem și cum ajungem. Eu deja cu această ieșire i-am dat prima daună. Avem acest burduf, are o găurică mică, din spate dreapta, ăla din stânga. Știu că sună ciudată, dar așa este. Și ai, nu contează. Fere, domne, fere, măcar ne-am distras, știi ce zic? Plus că poate cerul durică banii. Să-mi dai banii pe burduf! Mulțumesc! Hai, fă tu tranziția de la unde o merge. A, mă, te rog! Bum, dansul mâncării. Hai, dansează, că mănânci în curând, așa, așa, așa. Ăsta-i dansul, dăm banii înapoi. Ia uite aici, parcare mondială. Și nu o să mergem să mâncăm la iepurașul, cum vă așteptați voi. E bună, e bun iepurașul, dar calorii multe eu nu-mi permit. Dorica își permite, Peleș își permite. Mergem în zona aia, încolo. Nu putem parca, nu vrem să facem nebunii și ilegalități, așa că o luăm pe jos. Că e bun și pe josul. Oraș frumos, hai să mâncăm. Doar ne știți, am schimbat locația. Am venit aici pentru că parcare frumos, avem și noi pentru ambele ATV-uri. Iar aici vom mânca, arată bine, mă, acolo nu știu, aveam așa emoții să lăsăm ATV-urile acolo și să ne plimbăm atâta drum pe jos și să lăsăm ATV-urile cu atâta valoare în portbagaje, pentru că era valoare. Am tot gear-ul GoPro la mine și uitați cum arată aici, iau de băieți. Și în cazul în care vă întrebați ce s-a luat, o cafea, e bună, arta de a te bucura de viață. Păi asta înseamnă să te bucuri de viață, uite asta, hai să dau o leagă de zon. Eu. Și mi-am luat două, această prăjitură nu o mănânc, dar în schimb le voi vinde băieților. 2 lei bucata. 5 lei! Ia, și-a plecat, ia. Și-a plecat, ia, ia, în bucă, tati meu, în bucă. 10 și 17, vedeți? La 10 jumătate putem mânca, pentru că este închisă bucătăria. Așteptăm să îmbucăm. Hai să revedem mai târziu. Beam și o cafeaua liniștit și hai să vă arăt ce s-a întâmplat afară. Ia, ia vedeți, dragi moșule, aici. De ce iubesc eu viața și off-road-ul. Că off-road-ul ne-a dus să vedem prima ninsoare pe anul acesta. Prima ninsoare pe anul acesta, care, ce să vă zic, ia uitați cum arată. S-a pus pe ATV-uri, s-a pus, o leacă așa pe șa. Mă bucur tare mult. Bă, ce-mi place. Bă, ce-mi place. Voiam să vă arăt așa, să vă bucurați cu mine de ninsoarea asta. Ce frumos e. Sper să ningă și mai rău. Numai că noi suntem departe de casă și va trebui să trecem prin ninsoare. Și ninge și spre casă la noi. Așa că asta va fi. De aici încolo sper să ningă. Să vedem primul vlog cu zăpadă de anul acesta, da? Oricum o jonglăm noi când va ninge rău. Ieșim pe off-road. Hai înapoi la masă. Dorica a zis că o să fie cea mai grea ninsoare din ultimii câți ani? Nu știu, ani. Da, o să fie ninsoare, grea. Ok, și eu nu am anvelope. Nu am anvelope de iarnă pe mașină, el nu are anvelope de iarnă pe mașină. El nu are BDV. Le am, dar nu le-am montate pe mașină. A, păi zi-mă așa, eu trebuie să le cumpăr. Zi-mi, dai și mie 40 de milioane, tati meu. Hai, dăm 40 de milioane. Revenim.
S-a venit puiul meu drag. Ia uite, ceva picant aici la băiatul. Ia vedeți aici cine ne-a servit. Nadia Comăneci, care e excelentă, da? Și acum hai să ne revedem de pe Ofro, că de-aia sunteți aici, da? Let's go! S-a realimentat de 76 de lei. Am băgat mai mult decât peleș. S-a consumat, ce să mai da? Georgiana fiind o scumpă sau un scump, nu este problemă. Mergem să achităm și mergem să ne urcăm pe munte. Ia, te duc pe Mățău, bă, Dorica. Vrei pe Mățău? Mergem pe Mățău. Uite, să avem view-ul ăla, ia uite. Hai, tati meu, să-ți arăt ceva frumos. Să vedea frumos și jos acolo orașul. O să vadă extraordinar de frumos. Era păcat că, uite, am ajuns din greșeală pe aici aproape. Era păcat să nu arătăm și lui Dorica. Bine, mult spus din greșeală, că vă dați seama, știți, nu e așa în mare unde suntem. Aluneca TV-ul s-a văzut pe asfaltul ăsta de nu-l mai recunoști. Trage rău de tot, tati meu. Hai da, Dorica. Așa, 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 așa. Și-a Georgiana, nu-ți speria că... Oh, am atins rău, bă, plecarea asta de două zile, bă, frut. Am dat cu săracul ATV de... Ce m-a înjurat Georgiana. Bă, uite cum urcă-n faci, na. Na, tati meu, na. Ușor. Bine, mă. Bine, mă, a doua zi, două frumos, ce bine se simte. Nu vă zic că aș băga uși patria. Dar... Mă așteaptă niște treabă pe la București. Trebuie să o rezolv și cu colantul cât mai repede. Hop, așa. Să sperăm că nu mai avem vreo văcuță să stea în fața noastră. Dar și dacă avem, nu e problema. Uite niște airframe-uri aici, ia uite ce view are. E plană asta aici făcut. E plană, puțin spus. Hai, Dorica, să-ți arăt, Dorica, view. Ce se ridică, Dorica, îl simt de la urmă. Ia să vedem. Bine. Nu mai e ceața de ieri. Aici nu ai fost niciodată. Sau ce ai zis de ieri? Nu mai e ceață. Da, măcar atât. Ia vezi atât. Ăsta a fost unul dintre motivele pentru care a anunțat să mai urcăm pe muntele ăla. Sus de tot. Ceața, știți? Hai că nu pe aici era. Unde e, mă, Peleș? Peleș, vezi că n-ai anvelope. Vezi că e iarba foarte udă, ai grijă. Mă, în special, credeam că o iei pe acolo. Am renunțat la urca, la traseul inițial, să-i spunem așa. Nu e o problemă. Repaci și aici. Gata. Ia zi, Doric, cel mai înalt deal. Din România. Zi tu, Doric. Ia uite-l, bă, nebunul, bă. Mariana, ce avem? Ce-i ăla, Doric? Care? Ăla de acolo din stânga. Munte sau ce zici tu? Rafinăria aia? Orașul. Când până? Corect. Iar noi, când am făcut off-road-ul spre mausoleu... Am fost acolo. Am luat-o, vedeți stâlpie aia? Da, frate, uite. Uite stâlpii spre Vulturești, de unde am plecat, gen. Și am ieșit la carieră. Dar uite stâlpii și acolo, îi vedeți? Noi am mers foarte mult pe dealul ăla, ați văzut, deja voi. Bine, și noi, că noi am fost. Și fii atent, Dorica, ce vreau să facem data viitoare. Eu spune. Mi se pare că pe ăla am luat-o cu Dan. Acolo? Nu pe delișorul ăsta, pe muntele ăla de spate, acolo am luat-o cu Dan. Ai văzut vlog cu mine și cu Dan de pe ianuarie. Cred că acolo am fost, nu mai țin minte, sigur. Și am vrut să mergem până acolo unde e zăpada. Și n-ați ajuns, dar o să ajungi cu mine. O să ajung cu tine, că ții... Vezi? Da, hai, o corul de tot. Respectele mele. Hai să ne așa, poate tai la montaj. Nu tai mai nimic. Noi trebuie să mergem, bă, uite, de pe unde e Voina. Stai așa, ulea, hai să ne studiem. Deci acolo e câmpul lungut, Voina e... Pe unde se vede valea aia acolo. Acolo, șerpuirea aia, da. Că momentan, ăla e Lereștiu, că încă se văd case. Da. După, printre munți, e Voina. De unde vine lumea. Dacă vezi,
coama aia de pe deasupra, noi pe coama aia trebuia să mergem, dar uite, aparent nu e cum am crezut noi de ceață. Dar stai puțin, bosule, că încă e ureacă soare, poate să nu mai fie soare în 5 minute. Aia așa e. N-ai văzut că ne arătau nins soare acolo și a nins la cu ăla din aur la restaurant. Na, n-ai cum să o dai, nu riscăm mai. Păi ăștia sunt norișorii, dau nins. Păi ăștia, uite, acolo se strânge ceața, vedeți? Spre, spre casă. Ce s-a strâns ceața? Păi da, uite, uite cât de ceață e acolo, frate. Încolo e Mioveniu, nu? Parcă. Da. Haideți să revenim pe off-road undeva pe aici. Că n-avem plan, nu ne întoarcem sub nicio formă pe același drum. Stați aproape. S-a ajuns pe țărână. Băi! Zi-mă cum ți se pare așa, în câteva cuvinte. Foarte frumos mi se pare, dar senzația frumoasă este când ești la volan. Sau mai bine zis, la ghidon. La ghidon, corect. Deci nu se compară, dar este frumos și ca pasager. E frumos, mă mir cum, dar nu ți-a fost frică deloc. Păi eu nu am frică, ți-am mai spus că, mă rog, am o prostie în cap. Eu nu mă gândesc. Dar este bine să vă gândiți de fiecare dată când plecați la drum lung, să vă gândesc la toate pericolele. Adevărat, adevărat, ești putere singurii. Dar eu nu mă gândesc, eu mă gândesc după. Dar corect. Nici nu am mania vitezei sau... Cum o ai tu? Nu e cum? Trebuie să conduci responsabil. Dacă tu ai și-ți respecti utilajul, și el te va respecta. Corect. Nu-l respecti, nu te va respecta. La început, pentru mine, o să merg cu grijă, o să ascult sfaturile voastre și vedem cum ne descurcăm. Dorică, pentru singurii pasageri care, cărora nu le-a fost frică cu mine. Mamă, dar n-am luat la grob și la hăuri zilele astea. Ceva incredibil. Într-un loc riscant, într-adevăr, dar m-am încălzit o leacă, dar cred că de la lichidul la cald în mine. Dacă știi ce vreau să zic. Da, păi, face tranziția să verificăm lichidul? Hai să verificăm lichidul, fratele meu, că nu mai pot. Hai. Dar tragem apa, știi, da? Da, îți dau o pală. Hai, vin să-mi dai una, da? Știi, da. Cu gudănuț? Îți dau o pală. Pa! Back on track! Mergem către Boteni. Și aici e carieră? Hai că mă aude dacă e de la toba asta. Cât a pisic! Doamne, uliu! Să ceartă uliu! Două uliu! Nu e uliu, mă, e porumbel. Cum se zice uliu la plural? Uliuri! Uliurile! Uliuri! Păi cum să vorbesc dacă tu mușca de scleerat? Aolo, ce emoții! Așa, aici mă fac, nu mă opresc o secundă să mă uit pe unde merg. Wow, Georgiana, ce trage Georgiana! Toate mințile! Cius! Caruaș, este ATV-ul aș. S-a ajuns, am ajuns mai repede decât așteptam noi. Spălăm și noi măgarul. Bine, al meu, Pelerin nu spală. Eu îl spăl pentru că nu vreau să mai stau să mai spăl. V-am zis că vreau să ajung la București. După alimentez, deși mi-arată full-ul, nu știu ce să fac. Ce să mă alimentez dacă mi-arată full-ul? Hai, nu mai băgăm, dă-o încolo. Așa, spăl și eu măgărușul și revenim. S-a spălat ATV-ul și a venit și... Numele! George. George? George, e din pare bine? Rare și îmi pare bine? Fabi îmi pare bine. ATV-ul? Unii. Ați venit cu trotinete, biciclete, da? Mulțumesc tare mult că mă urmăriți. Hai să facem așa cum facem mereu cu toată lumea. Așa, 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 așa. Așa, așa, așa și revenim. Am revenit cu alte daune pe lângă acest burduf care cu siguranță este spart. Uite, e plin de vaselină. Dar de unde, frate? Ia, dă-o mai în față. Mă rog, pe lângă această daună e o daună probabil mult mai mare care, nu știu, chiar mă doare inima, s-a spart Max Lens Mod 2. Amin, hai, și mai avem aici pe cineva. Mai prezintă-te odată, deși ai mai apărut în vloguri, Andrei.
Te las pe tine să faci tranziția, să dai un pumn aici. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi... Bine ați dat click! Și bine ați dat click! Astăzi o să vă prezentăm... Spune-a că, dar ai ăsta termic. Uite, poate ne... N-ai nimic. Astăzi o să vă prezentăm un ATV foarte mișto aici cu Goguci. Uite, nu că tu ești Goguci, ăsta Andrei. Cu Andrei. Hai să uităm el. Așa. Îl putem și porni? Caudat. Foarte mișto. Foarte mișto ATV-ul acesta. Dar benzină mai are? Oh. Benzină mai are, Andrei? Îți place? Da. Foarte mișto. Foarte mișto. Te-ai ridicat cu el, Andrei, pe două roți? Da, nu, tu ridica cu Gucci. Adică da. Foarte mișto. Hai să uităm pe rând poze și dacă accelerați, accelerați așa ușor că tot tare se aude. Content de calitate, ia uitați-l, haidați. S-a oprit și revenim cu următorul cadru de la grătar, că mi-e foame, tate meu. Și nu numai mie și lor, tate meu. Vă e foame sau nu? Să vadă pe cameră. Dorica e pe globă, nu vine mai aici. Nu vine cum anda aici. Să dați tag în comentarii, tag în comentarii cu Gucci, da? Ca să vin la voi pe clip, să dau like și coment. Și am ajuns, Dorica, să și mâncăm. Mi-e da? Foame de mor. Da? Mi-e foame de mor. Am auzit. Stai așa că nu mai știu pe unde să traversăm. Da, l-am spălat. Ați văzut, da? Ia uitate, bă, în unuț. Avea l-ai spălat. Dar nu mă interesează, mă, de-aia-s făcute. Deci așa, cred că pe acolo. Cred că pe acolo, bă, cu boile. Aici pare adânc. E. No! Hai să vedem unde facem grătarul ăla. S-a făcut foame mare, avem și brânzica aia bună, dacă și ce zic. E și păcat, e păcatul mare. Hai rată o leacă și tu. A început ploaia. Bă, dar plouă, a început să plouă. Bă, frate, bă, ce daunele n-ai mandat azi și ieri. Max Lens Mod 2-ul meu, bă, s-a spart, bă, frate, bă, cum n-ai mai mi s-o fi spart, mă, și lentila aia. S-a rupt și mount și lentila și... E electric, a? E electric. Da, bă. E de urși, Sev. E de urși, de hăle. S-a plecat. Ia uite, bă! Dar cârlicul ăla e incomodat rău acolo, da, că atinge da, mereu da, cu el. Ulu, mi-a înghețat ochii, bă! V-am adus, bă, să mâncați, ia uite! Bă? Nu e bine aici? Nu s-a mâncat nici acolo, hai să vedem pe aici. Da, ce frumos e! Da! Mamă, ce se ridică de bot! Frumos e. Și uite ce frumos cad frunzele, uite. Peisajul de toamnă perfect. Extraordinar, bă. Extraordinar cât de frumos e. Oh my god. Wow. Wow. S-a spart lentila, sunt supărat, nu mai mănânc de supărare. Hai să căutăm, hai. Ia uite, bă, ce frumos e, Dorica. O lea viață. Nu! E lejer, nu da aia, dar nu ne duce nicăieri. Noi urcăm pe munte și nu e bine. Ne depărtăm rău. N-am găsit loc de grătar, nu, să fim conștient să faci grătar aici. Mamă, ce cioată mi-am dat în picior. Am spălat ATV-ul degeaba, that's for sure. Dar măcar ne-am bucurat, ați văzut și pe ce frumos e. Bă, lasă-o încolo.
Era una mai că nu știu să-i mai scopul pe în pădure. Păi am intrat, ne-am distrat. Pe unde să iese tati, mă. Ia uite, bă, ce mi-am dat. Să nu mai atingi, vezi pe aici. Dar n-am venit pe aici. Nu. Vezi că aveți și greutate, mă. Păi e numai bună greutatea pe spate acum. Aici? Mai acolo. Aici facem. Asta e cea mai rapidă cale. Asta e cea mai rapidă cale, să știi. Bun, și după ce facem grătărelul, în ce parte? Spre case. Pe unde? Încolo. S-a și mâncat, s-a simțit bine și plecăm, dragii moșului. Și acum îi dăm spre casă. Căsuța noastră, uibușor de nemâni. Să rămână, doamnă. Asta a fost ziua, nu vreau să mă mai plictisesc cu drumul, că e drumul, v-am mai fost pe aici. Ne-a prins și ploaia. N-am mâncat în viața mea pe ploaie. Să rămână! Gata, fraților, s-a mâncat. Și vreau să vă zic că mergem spre căsică, că nu mai putem, suntem orea cu obosiți, am stat numai pe ATV-uri, ne-au zdruncinat ăstea, de vai. Am mâncat, ne-am bucurat de natură, am văzut pe social media la mine, pe TikTok și pe Instagram, ne-a prins ploaia și nu ne-a oprit să nu ne simțim bine, de fapt nu ne-a oprit din a ne simți bine, că ne-am simțit bine rău de tot. Și nu să vă mai plictisesc cu drumul până acasă, că deja, vedeți, e un vlog destul de lung. Mă bucur tare mult că ați fost alături de noi în aventura asta și sper să dați și voi comentarii, share, să mai vină vloguri din astea așa, pe distanțe mai lungi, pe timp mai lung, cum ar veni pe câteva zile. Că eu, imediat după ce vine ATV-ul Dorica, Dorica știți că e o persoană care s-ar băga cu mine la trip. Da, mă, hai. Mamă, ce asta sare rău de tu. Anyway, până data viitoare, aveți grijă de voi. Eu o să mă ocup de editarea vlogului. Voi l-ați văzut deja, bravo vouă. Și să rezolv cu daunele pe care le-am creat. Trebuie să-mi iau alt Max Lens Mod 2. Vă rog, nu vă plictisesc cu asta, ne mai vedem. Fugiți pe Instagram și pe TikTok. Până data viitoare, aveți grijă de corpurile voastre. Cius! Hai că nu ploră. Pentru cei care rămân până la final de clip, știți că vă recompensăm cu alte mici cădruțe, așa? Avem o informație foarte lavabilă, că tot am făcut recent salut. Cum mai era, mă? De unde sunteți, mă? Nu mai contează. Câți kilometri am făcut astăzi? Am făcut aproximativ 160 de kilometri. Mi s-a părut o veșnicie. Păi două zile. Hai să urcăm pe munți. România ne cheamă prin păduri și punți. Final mama lor de ATV-ul. Și asta a fost excursia. Ai dat și mâncarea, îți mulțumim frumos. Hai să fac eu exitul ăsta la vlog. Mai ai de spus ceva? Nu. Îl închid pe al meu primul, da? Cius! Fugi pe traseu, nimic nu mă oprește. Fiecare drum, nouă poveste care crește. Urc fiecare munte, mă pierd în peisaj. Fiecare curbă-i ca un nou mesaj. Drumul neumblate, locuri de om necălcate. Dogul ci descoperă cărăruitate în spate.